O prea sfântă și prea nevinovată Maică Fecioară, nădejdea creștinilor și adăpostirea păcătoșilor, apără-ne pe toți cei ce în necazurile alergăm la tine. Auzi suspinurile noastre, pleacă urechea ta la rugăciunea noastră, Stăpână și Maica Dumnezeului nostru. Nu trece cu vederea pe cei care cer ajutorul tău și nu ne lepăda pe noi, păcătoșii. Întărepțește-ne și ne învață, nu te depărta de la noi, robii tăi, pentru cârtirea noastră. Fii nouă Maică și ocrotitoare, ne predăm milostivului tău acoperământ. Îndreptează-ne la o viață lină și fără de dulceavă, ca să ne plângem păcatele noastre. O Maică Marie, prea bună și gramnica noastră apărătoare, acoperă-ne cu mijlocirea ta. Apără-ne de vrăjmașii văzuți și nevăzuți, îmblânzește inimile oamenilor răi care se ridică împotriva noastră. O Maica Domnului și ziditorul nostru, Tu, ceea ce ești rădăcina fecioriei și nebeștejita floare a nebinovăției și curăției, trimite ajutor nouă celor neputincioși și îmbăruiți în pace întrupești și rătăcii ale inimii. Luminează ochii noștri spletești ca să vedem calea adevărului lui Dumnezeu. Întărește cu harul Fiului Tău voința noastră neputincioasă spre împlinirea poruncilor, ca fiind izbăviți de orice necaz și năpastă, cu prea minunata ta apărare, să fim îndreptățiți la strașnica judecată a Fiului tău, căra îi înălțăm slavă, cinste și închinăciune, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.